Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta din punct de vedere personal. În dragoste, în viața privată, în casă, în familie, în cercul de prieteni. O să te rog să alegi un număr, le poți asculta pe ambele și apoi să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Sau poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, vezi cum îți merge ție, vezi cum va fi următoarea perioadă pentru partenerul tău sau pentru cineva la care tu te gândești. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar, în primul rând, ce se întâmplă pentru tine. Care este situația în care te afli în acest moment, contextul. Bun, avem un rege de cupe și lumea. Simt aici că cineva a cam obosit din punct de vedere emoțional. Mai văd o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion, pești sau zodii fixe, taur, leu, scorpion, vărsător. Este clar aici o energie a unei persoane foarte sensibile, foarte emoționale. Văd o energie masculină, matură, cineva care poate consumă multe lichide, o persoană care este foarte sensibilă, o persoană poate matură în vârstă sau din punct de vedere emoțional. De asemenea, mai văd aici și o relație veche sau niște sentimente vechi. Lumea reprezintă în acest context un final, o eliberare. Simt că în unele cazuri, unii dintre voi ați ajuns la un apogeu din punct de vedere emoțional. Ai o maturitate foarte mare, ai trecut prin multe, ai experimentat multe situații. Mai văd pe cineva care se simte foarte bine în situația de față. Poate chiar o persoană care se află la distanță de tine, într-o altă țară, într-un alt oraș. Dar în unele cazuri văd aici o ofertă care ți se face. Este o ofertă de prietenie inițial sau în alte cazuri te simți aici că ești foarte convins de faptul că fie ești mai bine singur, fie în unele cazuri aștepți o ofertă serioasă, aștepți o ofertă stabilă. Hai să vedem în continuare ce urmează. 2 de monede. Văd aici că în următoarea perioadă va fi nevoie să jonglezi între două locuri de muncă, 2 prieteni, 2 situații diferite, 2 relații. Dar mai văd și pe cineva care încearcă să vină către tine. Apoi avem regina de cupe, pajul de monede și 8 de bâte. Foarte multă comunicare văd aici. Foarte multă comunicare. Avem clar aici, uite, o energie de suflete pereche. O energie de suflete pereche. Aici văd o conexiune în care emoțiile contează extraordinar de mult. Însă planul fizic pare să destabilizeze relația, în acest moment cel puțin. Văd un loc nou în care mergeți sau un lucru nou pe care îl faci împreună cu această persoană. Multe mesaje, multe apeluri telefonice. O să dorești să cunoști mai multe despre acest om sau văd aici că tu, în viitorul apropiat, este clar că vei avea un moment de conștientizare. Da? Văd aici o conexiune, da, cu o femeie, cu un copil, văd pe cineva care este prins pe drumuri, mai văd 2 persoane feminine. O persoană mai sensibilă, dar și o persoană care se concentrează foarte mult pe detalii, pe partea aceasta. Hai să vedem puțin și acest tarot, da, ce zici, ce trebuie să știi. Bun, se pare că aici
fie ai găsit secretul fericirii, fie aici este vorba despre o soluție pe care cineva a găsit-o, tocmai pentru a se elibera din ceva anume. Și văd că urmează pentru tine un foarte mare noroc, o surpriză, o bucurie mare din partea unei femei. Mai văd aici și faptul că două drumuri se vor separa în viitorul apropiat. Mergeți pe căi diferite. Să mai văd și ideea aceasta de dualitate. Deci, fie aici mai este implicat cineva în relația aceasta, fie unul dintre voi este nevoie să se împartă între două direcții. Bun, și văd aici un final. Deci, e clar că ceva se schimbă, ceva se transformă în această situație în urma unor discuții. În urma unor discuții. Niște măști cad jos de pe față. Văd niște discuții aici aprinse legate de un copil sau legate de o imaturitate de care cineva dă dovadă. Tu, uite, la o zi sfântă, la o zi mare, undeva pe la amiază, tu aici vei descoperi ceva interesant despre această persoană sau dacă ești singur sau singură, să știi că poți să cunoști pe cineva. Dragostea se pare că valorifică foarte mult pentru tine în acest moment. Fie îți dorești o persoană de calitate, fie aici poți să mergi într-un loc scump, într-un loc special. Poate vrei să fii mai mult apreciat. Uite, tu aici este clar că ai parte de o surpriză. O surpriză legată de o zi de naștere, o surpriză legată de o petrecere la care mergi. Uite, este o surpriză legată de zona străinătății sau o surpriză legată de un bărbat brunet. Și din nou se accentuează acest mesaj cum că cineva are de ales. A mai apărut un bărbat mai tânăr, deci dacă ești bărbat, fie persoana asta are de ales între tine și altcineva, fie dacă ești femeie, aici să știi că mai apare o persoană. Sau partenerul tău, aici, uite, iese cu un prieten sau are niște activități de făcut. Este o surpriză legată de un bărbat mai tânăr. Uite, o întâlnire, o cină romantică, o propunere pe care cineva ți-o face. Și are legătură cu o nouă iubire sau cu o persoană necunoscută. Poate este cineva de la muncă sau în cadrul unei petreceri, în cadrul unei întâlniri. Da? Mergi undeva și te întâlnești cu o persoană. Deci dacă ești singur sau singură, aici este clar că mi-apare că vei cunoaște pe cineva sau te revezi cu o persoană pe care deja o știi. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea așa mă poți ajuta, așa îmi poți mulțumi, iar dacă vrei poți să distribui aceste videoclipuri, poți să recomanzi canalul unei persoane dragi ție, la fel m-ar ajuta foarte mult. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit și la un alt număr dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Să vedem așadar ce spune tarotul, care este situația în care te afli în acest moment. Văd că ești blocat într-o relație sau te gândești în continuu la o persoană, altceva nu vezi în jurul tău și văd că ești foarte pornit pe ceva anume. E ca și cum ai o idee în minte, ai o persoană care este în mintea ta
și care nu vrea să iasă. Ești blocat pe o idee, ești blocat pe un gând aici, văd, și te lupți cu toată lumea. Toată lumea spune, băi, omul ăsta nu e bun pentru tine sau îți trebuie altceva. Tu nu, tot ideea ta o ții. Ok, nu-i nimic rău în asta, e bine că știi ce vrei. Văd aici pe cineva care nu se simte împlinit într-o relație, într-o conexiune. E ca și cum te afli într-un compromis și ai obosit. Ce urmează? Avem un 5 de cupe și soarele. În sfârșit conștientizezi că ceva din trecut nu a funcționat. Sau în sfârșit conștientizezi că ceva nu poate să meargă într-o anumită direcție. Avem aici soarele, care reprezintă o conexiune cu zodia Leu, dar și o bucurie pentru tine. Ceva nu îți place privind o zi de sărbătoare, privind o zi mare, o veste importantă. Da? E ca un compromis aici sau e ca o nedreptate pe care cineva o face și, uite, poate avea legătură cu un copil. Sau poate să fie ceva ce se repetă pentru tine. Și văd că în viitor, aici tu vei lua o decizie și vei spune, gata, nu mai vreau să mai stau în acest compromis. Nu mai vreau să mai stau în această situație tensionată, ciudată. Pentru că, uite, văd aici că e clar, tu vei afla un secret. O conexiune mai văd cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este o persoană șchireată aici, să știi. Iei o decizie privind viața ta. Mai văd aici că în viitorul apropiat să știi că îți vei face niște planuri în secret, de care vei ști numai tu. Poate să fie și o întâlnire pe care o ai, dar unii e ca și cum spuneți, gata, m-am săturat de această persoană rigidă, m-am săturat de această situație. Iar dacă ești o persoană singură, este clar aici că apare cineva în viața ta. Însă este o persoană cu o energie total diferită de a ta. Este o persoană poate mai în vârstă sau o persoană care are o cunoaștere mare, cineva care poartă uniformă sau o persoană care are niște secrete la locul de muncă sau e mai secretoasă din fire această persoană. Și văd aici o femeie care se simte trădată sau o femeie căreia este teamă. Deci dacă ești femeie, să știi că atunci când tu cunoști acest bărbat sau în momentul în care reiei discuția cu persoana, da, cu care tu ești deja împreună, te văd aici destul de rece, detașată. E ca și cum spui, nimic nu mai convine. Refuz chestia asta, nu sunt de acord. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Wow! A sărit o carte, foarte interesant. Da, deci sunt niște provocări aici, dragilor. Da? În momentul de față văd că cineva suferă, cineva întâmpină o dificultate sau este vorba de o suferință care te maturizează, o suferință care te aduce cumva într-un punct mult mai bun al vieții tale. După cum spuneam, văd o mască, da, care cade jos de pe față, în urma unui drum, într-un loc nou. Și, uite, văd aici un noroc foarte mare pe care tu îl ai. E un moment în care ție pur și simplu ți se luminează mintea, ți se luminează viața. Și atunci tu conștientizezi poate care sunt dinamicii, conștientizezi care sunt problemele în relație și vrei să le elimini. Uite, e vorba de un final, de o transformare mare. Din nou se repetă acest mesaj că e vorba de o zi de sărbătoare sau de o zi mare. Și este clar, uite, o persoană puțin șireată, așa cum spuneam, cu acest rege de spade, cu marea preoteasă. Deci o persoană care e mai ascunsă, e o persoană mai mistică, mai ciudată. Ca și cum cineva te supără și apoi vine la tine cu flori. Atenție în unele cazuri, da, să nu intrați în vreun triunghi amoros. Atenție mare pe așa ceva.
Și cu vulpea asta aici. Deci ceva se întâmplă. Da, deci tu vei afla aici niște lucruri, vei conștientiza ceva anume sau văd o persoană care are niște informații suplimentare și care încearcă oarecum să profite de situație. Dar este clar că tu afli aici un adevăr. Hai să vedem despre ce este vorba. Wow! Are legătură cu o relație, cu o căsătorie, cu cineva care se simte lăsată deoparte sau cineva care nu are încredere în propria persoană. Și din nou se repetă acest mesaj că discutăm despre o persoană cu uniformă, este o persoană stabilă, sigură pe ea, care știe foarte bine ce dorește. Poate discutăm despre cineva căruia este teamă să se mai bage într-o relație, poate este o persoană care are niște frustrări, da? Care, bineînțeles, vin din niște traume, deci poate și tu ai suferit și acum e normal să-ți fie teamă. O persoană, văd aici, care se simte lăsată deoparte și are legătură situația asta fie cu o călătorie îndepărtată, cu un copil. Cu o călătorie, deci foarte intens acest aspect. Din nou, deci am dat clarificare. O vacanță sau un moment petrecut împreună cu cineva, un moment de calitate mai poate să fie. Dacă ești o persoană singură, poți să cunoști pe cineva într-un loc nou sau în urma unui drum. E ceva aici legat de o nouă iubire, de o persoană necunoscută. Pentru domni poate să fie o persoană blondă sau cu părul deschis la culoare și văd pe cineva care nu prea își asumă o relație, cineva căruia nu îi pasă, da? De o relație, nu îi pasă de iubire, este cineva care pur și simplu trăiește momentul. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire sau la un alt număr dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.